faceți, suntem cu Rex. Și asta e că Minecraft spune la prieten ce? că eu sunt prost. Odată stai să... Nisip, bă! Nisip! Uai, să știți. Sunt sau părăsit. Bă, și dăm pe creativ, că e greu pe survival, da? Ce? Băi, prost. Ce? Bă, știu că-s bambu. Aha. Apă. Aha. Și unde Mine, mă, pe mine. Stai, bă, stai pe stop! casa de papel. Așa, fac eu Bă, asta. pe pauză, mă, până Nu. jos. Deci pe aici. Și dracu câine e ăsta. Bă! Da. Eu pe mine, că eu mă pe hartă. Aha, pe aici. Și dracu câine e ăsta. Bă, nu mai vorbi prostii. Iru. Spune-le la scuze. Și dracu câine.